Salutare și hai la un nou episod PvP 2 cu... Salut! Ia. M-a bătut în labirintul ăla de pe cap. Bate-a, cât e rândul ăsta? Până la 15. Bă, stai. 1. Mai voi așa, nu ziua. De ce, bă? La PvP orice voie. 3, 2, 1 Iar. Nu știu, dar cum dai așa de fain și... Nu știu, cum dai așa? și... să fac asta. Dar cum faci? Tu cum dai așa? Normal, tău. Hai, și acum... După mine cu săgeata mea 3. Cât? 3. Dau cu săgeat. Hai. Da, și cât pe săgețile? Nu-i bai, 3. Da, am să fac să Ți-ai făcut-o? 3, 2, 1 și... M-a aprins tot. Ia m-a aprins. Ia m-a aprins. M-a arătat. A, nu mai săgeți! Ce faci, mă? Da. Am câștigat! Nu-mi lua acum. Stai, cât ți-am dat. Pot viața. Și eu, pune dificultatea să-mi fac viața. Dar tu nu-ți folosești arcul, puii mei. Eu mai am o săgeată pe aici, pe afară. Hai că o iau. Una. Atâta mai am. Și tu una, o săgeată. Mai am 5. Eu am una. Stai, eu mi-am luat înapoi. Tu ai ajuns să mă bat chiar cu arcul, știi? Și eu. Da, îți bun cu arcul. 3, 2, 1 și... Acum n-ai ce. Ce? Cum pula mea? 2 la 1. Bună, am pe viața. Nu ți-a luat sabia. 2 Hai. la 1. 3 metri. Da. Da. Ok. Ok. 3, 2, 1, 4. Bun, bravo, bă. Bravo, bă, ce? Dăm sabia. Și arcul. Acum e la mine. Nu? Atunci lasă-l în start. Hai. Eu nu ți-ai făcut încă? Acum n-am pornit bine, că mă uită ca fraierul. Hai, 3. 3, 2, 1 și... Ține dracu, are ghinion. Toți viața și mie, fă-mi eu. Ca așa e... Imposibil! Cât? 4, 2. Aoleu. Hai, mere. 3, 2. Mere? Vezi că am putut lângă. Ce-am dat? Bă, lasă-l, că n-am săgeți. Să-i spate, îi spate. Și s-a rupt aici. Hai. 3, 2, 1 și... Cum pula mea fi? Stai un pic. Ce? Avela, ajută mine, mi-a făcut o bucată toată viața. Tata! Aproape. Și mie fă viața. Cum? Nu știu cum, dar de alea și-ai dat putere, că nu ești la viață. Eu n-am, tu ai avut lagatul. Eu n-am, eu m-am mișcat. Hai, du-te la loc. Cum că eu nu... Du-te la loc, bă. Bine. Oamenii să afle un episod, iar îmi intră aia cu spațiu. Hai. 3. 3. Ar. Bun, bravo ție. Unde e sabia? Ah, intră înapoi. Fă viața ta. Da, nu. Cu scorul 4, 3. 4-3. 5 runde. Până la 15. Da, 15 runde. Hai. 3. Stai un pic. Hai. 3, 2, 1 și... Stai, bă. Wow! Stai că mi-a dat... Fie, bă, n-am știut. Nu se pus ăsta. Mi-ai zis? Da, să stai că am dat în chest. Da, bine, n-am auzit în prima, bă. Toți viața. Și mie, fă-mi. Bă, de nu s-a pus așa, nici așa, 4-3. No, mere? 3, 2, 1 și 4. 5-3. 5-3. Dar fă-mi viața.
Nu, nu. Da, nu se pune punctul și așa. Hai, omoară-mă și așa. Bă, omoară-mă. Nu, fă viață. Nu se pune așa că trebuie să mânc. A, nu mai trebuie. Încă nu. 5-3. Și după aia ne punem pe cupele alea acolo. Începe. Mere? A. Da. Ba. Bravo ție. 5-4. Unde e sabia? Ai viața. Am făcut așa din greș. 5-4, bă! Hai. 3. Hai. Cum pișamaș? Fă-ți viața odată. Hai, fă odată viața. Până la 15 cum am zis, nu până la... Că n-avem... Dar n-avem ce face. 25. Du-te cu până la jumătate, da. De ce, bă? Hai. Încă 5 runde mai avem. Da, hai. Oprim. 3. Stai, am revenit. 3, 2, 1, mere. Dar tu n-am avut viața full. N-am avut full viața, bă. Aveai foc, mă uitam acolo că aveai foc. Dă-mi sabia. E acolo. Caută-te. O să acolo în sus. Hai, mere. 6-5. Dar nu mi-o ia, gata. Mere? 6-5. Stai că am dat. 5, bă, ce 6, 5? 5 te-am bătut. A, da, hai. Nu vei mai înainte, gata, am fost, stai. Vei, dă-mi și tu. Apoi. Ce, bă? Lag. Ce cam lag? Ok. Fă viața. Ai, spera să mă bată. Mai bătut prima oară. Hai, mere? Nu. A, n-ai viața, eu am full. Na bine, e că am lag. Dar 3 îți ia arcul normal, bă, e fain. E fain. Oh, stai că m-am uitat la ăsta. Rezultat. Hai că... Ok, n-ai murit. Și dacă ai murit, nu se pune. Stai, n-ai. Și tu. Am zis stai! Nu se pune, dar nu urla. Ești tare, prost. Gata, stopă pe noi. De ce? Ești tare, prost. Când zic să stai, Ok, stau, na, hai că... Ăsta e prost, bă. oprești pe noi.